Valentina de Piante este coregraf și cadru didactic la UNEATC, doctor în teatru și artele spectacolului, cercetător și performer. Este singurul profesor din țară cu expertiză în metoda Feldenkrais, metodă de reorganizare a schemelor neuromotrice. Predă laboratoare de scriere coregrafică, educație somatică și ateliere pentru oricine este pasionat de mișcarea conștientă. Își dorește să creeze un discurs amplu asupra corpului, iar în 2021 publică cercetarea Corpul Cunoscător. Bine ai venit! Chiar la noi aici, la Real. Mă bucur că ai acceptat invitația de a avea un alt fel de dialog. Vroiam să te întreb mai întâi, ce te-a adus în lumea dansului și ce te-a motivat atât de tare să rămâi atât de prezentă și activă în ea? Mulțumesc foarte mult, Alexandra, de invitație. Sunt foarte bucuroasă să fiu aici și cu tine. Pentru că tot ce ai făcut a dat sensul căutărilor mele. Ceea ce mi s-a părut interesant în dans, la mine, a fost cum ar fi o chemare de când eram micuță. Și cred că asta ar trebui să facem noi, ca și adulți, să ascultăm foarte tare care a fost chemare când eram micuți. Pentru că acolo, cumva, e o chemare din asta foarte legată de intuiția, de o intuiție pe care eu o consider a sufletului, în care, pur și simplu, când dansam, intram într-un fel de transă și, normal, acest proces, apoi, nu a fost tot timpul o bucurie nemărginită, nu? Dansul a însemnat foarte multe lucruri. Desigur, dansul a fost calea cea mai interesantă de autoeducare, de transformare. Și de aceea consider că dansul, cum știu că e și pentru tine, poate fi într-adevăr o cale de autoeducare foarte puternică, transformativă, care implică nu doar, să zicem, ceea ce se vede, dar ceea ce tu nici o parte invizibilă a ființei și o parte pe care noi o chiamam potențialul, nu? Adică noi avem niște termeni foarte comuni și cu știința, care e în căutare tot timpul la ceva, a unei cunoașteri tot timpul noi, tot timpul să fie această expansiune a cunoașterii și această expansiune a cunoașterii o simt în dans, un dans împărtășit cu ceilalți, un dans pe care trece prin experiența asta fizică a mai multor persoane. Adică consider că e important să fie un fel de practică, metodă accesibilă nu doar oamenilor, să zice, înzestrați cu o tehnică, cu o disciplină, ci să fie chiar o practică de a te cunoaște și de a da drumul cunoașterii, pentru că tu ești deja cunoaștere, toată memoria pe care o ai tu în momentul în care te naște și apoi cultivi, e deja acolo, doar că e blocată, nu? Începe să fie înregimentată, pentru că noi, de o parte, mergem către un potențial, pe de altă parte mergem către ceea ce e comod, ceea ce ne condiționează cel mai mult, ceea ce e mai, să zicem, ne păstrează într-un loc safe. Și asta pentru mine e și asta dansul. E o cale transformativă, pentru că te scoate din condiționările și din ceea ce e, să zicem, plăcut și obișnuit. Și te duce către neplăcut, neobișnuit și haide. mișcăm un întreg. Cum ai explica, pentru cineva care nu știe foarte clar ce este dansul contemporan, cum ai explica abordarea asta a lui, care e destul de complexă?
Dansul contemporan are foarte multe direcții. Dar ceea ce observ este o direcție mai legată de comunitate, adică faptul că dansul este în oricine. Dansul este în interior și creativitatea, bun, poate poetic, pulsația vieții este în fiecare și fiecare poate să exprime, să dea afară, să dea un nume trăirii lor. Deci, de aceea zic că există această direcție a dansului contemporan care merge către, hai să ducem dansul contemporan în mai multe comunități și asta e o direcție pe care o îmbrățișez cu totul pentru a simți că tot acest demers de căutări, de alunecări, de colapsări, de ridicări, de entuziasm pe care l-am simțit, poate să fie împărtășit către mai mulți și de aceea vreau să spun că oricine poate să acceseze acest corp cunoaștere, acest corp care dansează în el, pentru că e viață, e pulsație și este o manifestare. Trebuie neapărat prin arta mișcării să ne putem manifesta trăirile, pentru că altfel ele, mi se pare că devin niște categorii abstracte, le lăsăm în interiorul nostru, lăsăm gândurile să circule și nu exprimăm ceea ce noi nici nu știm că putem exprima. Deci, prin niște instrumente deja forjate ale dansului, în relație de pildă cu conștiința propriului corp, în primul rând, cum pot să mișc părțile mele ale corpului, ceea ce oricine poate să facă. Relația acestor părți cu un ritm interior, cu un spațiu, cu un spațiu exterior. Prin asta, construim treptat aceste instrumente de bază pentru a lucra cu oricine și oricine să fie invitat la dansul lui unicat prin aceste instrumente care îl educă, nu? Adică asta e foarte important, că educație, eu am zis autoeducare, dansul ca autoeducare, dar într-adevăr dansul trebuie să fie o educație în interiorul școlilor, precum limbajele verbale, nu? Acest limbaj non-verbal care se hrănește din concepte, se gândește din gânduri, din ceea ce se întâmplă în contemporaneitate, trebuie să facă fuziune cu corpul persoanei, pentru că noi gândim lucrurile altora. Noi suntem în plină alienare a ceea ce ceilalți ne-au spus, nu? Ceea ce societate ne constrânge să gândim, ne ipnotizează și noi putem ieși din asta, din această condiționare prin o decondiționare și atunci noi avem o via negativă, o cale negativă de a lucra cu dansul, cum a fost calea Jean-Luc Grotowski, în care el ajungea chiar la corpul care acum explorează pentru prima dată niște mișcări, adică cu această deschidere, ca și cum tu avea mintea unui copil care acum descoperă pentru prima dată, sau o cale care pornește din ceea ce tu acum vrei să faci și pur și simplu dansezi cu bagajul tău cotidian și spontan pentru apoi a-l îmbogăți treptat. Deci avem foarte multe variante și fascinante pentru a ne scoate din dihotomia asta dintre cine sunt eu ca și gând, cine sunt eu ca și corp, ceea ce simte corpul meu, ceea ce trebuie să gândesc, ceea ce eu nu simt. Pentru că, de fapt, dansul te duce foarte aproape de ceea ce tu simți. Și atunci dansul devine o cale de libertate, de adevăr. Ai menționat ideea asta de a fi privit și, într-adevăr, dansul presupune multă expunere, cumva, din partea celor care o practică. Cum i-ai invitat pe oameni să vină să privească un spectacol de dans contemporan sau orice tip de eveniment care folosește dansul ca mijloc de expresie?
nu trece prin prisma ceea ce tu înțelegi. Pentru că asta deja creează niște blocaje imediat. Adică nu e important ceea ce înțelegi, cât în primul rând, primul corp care trebuie recuperat este cel al a te simți. Nu știu, eu văd spectacolul ca un dezintegrator de conformisme, într-un fel. Adică dansul poate fi și poate avea această misiune prima de a găsi în spectatorul un corp care simte, pentru că din momentul ce se simte, el e mai relaxat și nu gândește doar lucrurile fixe. Și doi, atunci ceea ce vede începe să fie ceva nou. Și spectatorul nu-l refuză. Pentru că asta e marea problemă. Că tu începi să, ca și spectator, dacă vezi ceva care nu aparține contextului tău, obișnuințele tale, esteticile, tu îl vei refuza. Și e bine uneori să accepți și să activezi de critical thinking după aia, dar nu în momentul ce receptezi. În momentul ce receptezi, să lasă să se dezintegreze niște concepții pe care tu le ai asupra ceea ce e un spectacol, nu? Mm-hmm. Trebuie să lăsăm și lucrurile noi să se nască și să se nască avem nevoie de un alt fel de a privi și de un alt fel de a capta intențiile în spatele semnelor vizibile. Apropo de acest multitasking al procesului de lucru și al, nu știu, capacității cumva a creatorilor de a se duce divergent în procesele de lucru, dar apoi de a fi nevoit să-și restrângă căutările, care ai zice că e metoda ta de a aborda un proces de lucru la un spectacol? În general, sunt foarte deschisă către a fi contaminată de multe direcții și îmi creez un fel de harta din asta, care nu e niciodată foarte ordonată, dar sunt acele buline în care îmi scriu ideea principală și apoi încep să creez acest rizom de posibilități. Apoi încerc să creez o practică de a lucra cu persoanele, dacă e un grup, și în ultima vreme vreau foarte mult să lucrez în grup. Și atunci, treptat, de fapt, este și asta un semn interesant pentru mine, că practica te duce în alte direcții față de ceea ce tu ai gândit pe hârtie. Te duce tot timpul și ceea ce se face vizibil e foarte interesant pentru mine, pentru că nu mai depinde de tine. Depinde de tine în sensul că tu poți să structurezi, tu poți să cauți să-l ameliorezi. Normal că e o muncă din asta foarte clară de a ordona ceea ce se naște, dar e un spațiu pe care eu îl iubesc foarte tare. E un fel de vacuum în care ceea ce tu ai creat, ceea ce tu ai gândit, de fapt, tu trebuie să-i dai drumul. Și se naște altceva, ceva care e cu totul altfel. Nu poți să spui că e traducerea ce tu ai gândit neapărat. E acel spațiu deschis în care dintr-un lucru prevăzut pe care tu l-ai dorit foarte tare, tu de fapt deschizi ușa și acolo vezi ce este. Și de obicei se nasc lucrurile. Lucrez foarte mult și în impro. Foarte mult. Și acum lucrez într-un impro fără identificare, lucrând cu oamenii diferiți. Și atunci e foarte interesant, pentru că tu nu mai ai legătura asta cu stereotipurile tale așa de mult, ieși puțin din fixațiile tale pe care le poți avea în continuu. Cum îi ghidezi pe studenții de la UNATC să își descopere sau să-și construiască propriile procese? Eu știu cumva experiența mea de student, dar sunt curioasă cum, nu știu, care e abordarea generală, poate, care e mindset-ul din spate și cum reușești să te adaptezi pe fiecare dintre ei, văzându-i că sunt atât de diferiți. Ca și profesor, cred că evoluăm împreună.
Și este de fiecare dată când un student vine și propune o temă, e tot timpul o încercare și pentru mine. Pentru că înseamnă că și eu trebuie să fac un research, trebuie să fac o cercetare pe fiecare interes pe care îl are. Nu? În general, primul lucru este să fie acest antrenament al corpului, care pentru mine este un antrenament al minții, al conștiinței în corp. Și de aici găsim foarte multe teme, teme chiar de posibilitățile noastre de a descoperi ce pot să fac. Și aceste teme fizice devin teme de fapt imaginare, pentru că declanșează pentru mine, asta e cumva baza, e că orice e fizic se integrează cu ideile, cu imaginație. Și de obicei fiecare student are un caiet important, asta îl cer în prima zi de curs. Asta este o ora de curs, zic, de curs tehnic. Dar tehnica înseamnă să înveți să faci lucruri și să le și gândești și să le și simți și să și integrezi totul. Și atunci acel caiet e un fel de caiet pe care el folosesc după ce au acest curs sau se duc în mijlocul unui exercițiu dacă îi vine o idee și scriu idei posibile sau pur și simplu documentează procesul, pentru că în documentarea procesului ei se descoperă și se descoperă în putere, în puterea lor de a fi, pentru că de fapt a acționa, a gândi, a simți înseamnă a fi. Și asta e baza și de aici apoi urmează momentul acela de a ne duce către o creație. De obicei ei vin cu ideile lor, sunt puțin cei care sunt puțin inhibați în imaginația și atunci încerc să creez acest moment de brainstorming care se caută toate posibilitățile, toate posibile multe posibile reprezentări, multe posibile perspective prin care văd cum s-ar putea da vizibilitate acelui gând, acele imagini pe care le ai. Fiecare asta e foarte interesant, că fiecare funcționează și diferit. Unii sunt mai cinestezici și au un corp care da sens. Alții sunt mai conceptuali, alții sunt mai lucrează foarte mult cu cuvinte și au nevoie de cuvinte pentru a structura pentru apoi a da drumul unui spectacol. Alții lucrează cu imagini au ca niște tablouri și unii le-au pe toate. unii sunt și asta e fascinant pentru mine să văd cei care deja de la 18 ani au o chemare simplă. Simplă în sensul că construiesc într-un flow. Alții cărora le e mai greu să construiască, dar există căi către creativitate și sunt asta pe care le-am spus înainte, din punctul meu de vedere. Dacă e blocată imaginația, se găsesc alte căi de a ajunge la ea. Și tot timpul există o cale, tot timpul există soluții. Asta e primul, cum ar fi, motto pe care mi-l spun. Și dacă se pare că nu e nimic, e doar o suspensie, pentru că va apărea ceva. Spune-ne puțin ce este metoda Feldenkrais și cum o folosești în relație cu studenții, în relație cu performerii și în relație cu oamenii obișnuiți, să zicem. Asta a fost spus de mai mulți oameni, din asta Emilio del Giudice, de pe da, mare fizician, că în general cei care descoperă ceva nu vin din domeniul lor. El lucrează cu acest, a lucrat din anii 60, cu acest sistem nervos, într-o vreme în care nu se vorbea foarte mult. Bun, se vorbea despre conștiința, dar de legătura asta cu
schemele neuromotrice, cu neuroplasticitate, cu teoria impulsului mic al lui Weber Fechner, faptul că noi trebuie să dăm un impuls foarte mic nervos pentru a schimba lucruri, faptul că corp e și minte, că tu schimbi ceva în corp și de fapt schimbi setup-ul emoțional și mental. Astea au fost lucruri spuse de el foarte clar și creând o metodă impresionantă, pentru că lecțiile lui sunt toate diferite, în continuu. Deci el a fost ca o floare care înflorește, un copac care înflorește în continuu. Și asta e un alt efect, din punctul meu de vedere, al celor care fac această metodă. Ei trec printr-o, în primul rând, o ceea ce se spune relație cu sinele și un calm profund, adică faptul că tu orice lucru ai face nu e greșit. Și ăsta deja scoate 50% din greutățile pe care tu le simți pe spinare. Pentru că, în general, noi trăim cu aceste gânduri interne că noi greșim sau că el greșește. Deci avem aceste minunate forme de a folosi mintea. El ce facea? El băga minte în corp. Mintea trebuie să fie super disciplinată, să observe ceea ce se întâmplă în acest moment în corp, să creeze conexiuni. Dacă zbura un gând, ok, asta e, vine, pleacă. Și senzația după este de o energie foarte mare și o descoperire că ești, simți și ești împreună cu ceilalți. Și atunci eu propun de obicei această metodă ca o inițiere, trebuie să fie tot timpul foarte, e foarte important că să fie acest ritual de inițiere, adică inițiezi ceva, e ceva nou pentru mine, fiecare zi inițiezi ceva, să fie ei, nu fac nicio diferențiere între profesioniști, performer, studenții mei, non-profesioniști, sunt toți la fel. Și trebuie să construiești această experiență fiind corp. Trebuie să construiești și devine acea bogăție care ne dă rădăcini, înrădăcinează mintea în ceva concret, perceptiv, expandat, în ceea ce noi, în respirația noastră, nu? Ce te-a făcut să alegi această metodă dintre toate metodele existente? Am ales metoda Feldenkrais pentru două motive. Una, pentru că simțeam ca și profesor că trebuie să am bazele științifice și eu spun neuroștiințifice, felul în care corpul, sistemul nervos lucrează cu mușchii, cu ligamente, cu oasele, cu fascia și cu organele, pentru că e peste tot. Și doi, pentru că am avut o experiență extraordinară, a venit Odette Guimon, o profesoară, un trainer mare din Canada, să predea la Iași, la Facultate de Arte, și eu predam acolo dans, compoziție, și a predat fix Feldenkrais, ea fiind o profesoară de teatru, de fapt. Și atunci am practicat exercițiile ei 5 zile, după care aveam un spectacol la Odeon și trebuia să dansez. Și nu a trebuit să mă antrenez foarte, foarte mult, pentru că corpul era deja antrenat și mental. Aveam o claritate foarte interesantă pe care nu o experimentasem înainte. Și asta mi-a făcut să spun că, într-adevăr, acest antrenament a corpului minte sau a somei este fundamental, adică noi nu antrenăm o materie pur și simplu, noi antrenăm o relație și în funcție de cum noi o antrenăm, atunci se schimbă felul în care ne putem performa, putem fi activi, putem vorbi, putem să ne jucăm, adică se schimbă multe și am zis că am început să studiez atunci. Să studiez și apoi mi-am dat seama că studiul individual nu înlocuiește școala, că școala
trebuie refăcută școala. De ce crezi că lipsește atât de mult această abordare din educația noastră în momentul actual, în țara în care trăim? Și cum crezi că putem să facem, să o aducem mai aproape de, chiar de sistemul educațional? Cred că în România trebuie investit mult în educație și gândit ce este o educație, o educație a sufletului. Eu la asta mă gândesc. Copii care învață, cum învață și care sunt metodele cele mai interesante de învăța. Și aici ar intra metoda Feldenkrais, pentru că s-a văzut în proiectele pilot din alte țări, unde se lucrează mult în felul în care sistemul nervos învață prin joacă, prin un fel de a se raporta, în primul rând, la corp și la liniște și la focus mental. Aici nu se face niciun un fel de antrenament, nu? Unde pun atenția? Pentru că tot învățatul, nu? A noțiunilor, a informațiilor, e foarte legat de atenția. Și apoi, încă o temă, cum acest lucru trece prin mine? Ce impact are? Pentru că mintea mea poate să fie la 3.000 de kilometri departe de ceea ce eu acum ascult, ceea ce eu văd, da? Poate nu mă interesează. Și aici intră încă o temă care e cumva indirectă, dar pentru mine e fundamentală, eu ca și profesor, cât de multă pasiune pun în ceea ce predau. Pentru că asta copilul simte. Adică elementul dragostei în ceea ce faci e fundamental. Elementul curiozității, să trezești în tine, în primul rând, dragoste și curiozitate, e fundamentală. Lucrurile astea sunt lucruri care, dacă tu ești în echilibru și ești în corp și simți corpul, le poți hrăni, le poți cultiva. De asta eu propun metoda Feldenkrais și pentru profesori. Pentru că dacă nu ai doar, să zicem, golul e acela de a obține nu știu ce rezultate, dar tu nu lucrezi la felul în care, de fapt, creierele copiilor din fața ta sunt focusate sau nu. Noi asta vedem doar din felul în care sunt pe scaun sau folosesc privirea. Vezi dacă un copil e interesat, e totul strâmb, e plictisit. Nu are energie uneori pentru a fi interesat. Și de asta, dacă profesorul ar fi, să zicem, conștient în el de a cultiva această energie, această conștiință de sine, această relaxare, atunci poate că și metodele și golurile sunt diferite. Adică nu predau pentru un singur copil, predau pentru fiecare împreună, în relație și predau pentru a dezvolta diferite perspective. Ce se schimbă după ce tu ai un contact fizic cu tine? Ești foarte, poate, mai concentrat, ești mai rapid. Astea sunt lucruri pe care le putem imediat monitoriza în acel moment de feedback după oricare sesiune. Noi monitorizăm cum ne simțim, cum percepem lumea. Suntem separați? Suntem mai bucuroși? Simțim ce energie simțim? Suntem plictisiți? Nu avem energie? Și așa, această educație a sentimentelor și a corpului, ele merg mână în mână și ele educă mintea, educă felul în care noi, nu pur și simplu minte abstract, dar felul în care noi învățăm, noi modalități de a învăța, care trec prin sensibilitate. Care sunt obstacolele pe care le întâmpini atunci când propui metoda Feldenkrais către oameni noi și cum reușești să continui călătoria cu ei și să-i iei cu tine? Obstacolele le întâlnesc mai mult cu profesioniști sau cu studenții, pentru că e o metodă foarte diferită de ceea ce ei au experimentat până atunci.
În general, în tehnicile dansului, e foarte mult efort, e foarte mult push și go beyond, du-te dincolo de limita ta, dar cu împingând tare. Și această metodă e o metodă pe care el, Feldenkrais o spunea că este paradoxală. Metoda Feldenkrais lucrează cu principiul plăcerii, faptul că dacă ți-e place să faci ceea ce faci, se vor crea niște conexiuni sinaptice noi. Principiul plăcerii e fundamental pentru a învăța. Al doilea este faptul că el ocolește rezistențele. Și de fapt asta este unul dintre criteriile fundamentale pe care noi trebuie să le urmărim. Adică dacă noi ne mișcăm și simțim că undeva nu putem să mergem, practic, nu știu, sunt niște mișcări gen și vreau să întind în spate brațul și simt că mă ține în spatele meu, eu nu o să fac mișcarea așa de amplu, dar o să încerc să găsesc soluții, variații. Și respect limita pe care mi-o dat corpul. Întâlnesc obstacole, dar apoi explic și le explic în general că noi nu facem decât să plantăm niște semințe. Uneori aceste semințe dau roade în 3 minute, alteori în 20 de ani. Noi nu știm. Asta este cum ar fi relația cu eternitatea, nu, a sufletului nostru.